Urez poporului Domnului un sabat ca lui Ioan pe insula Patmos, când a avut descoperirea Mântuitorului Iisus Hristos. Urez poporului Dumnezeu un sabat plin de apropiere de Cuvântul lui Dumnezeu și de descoperiri din Cuvântul Sfânt. Marea satisfacție a poporului Dumnezeu în vremea sfârșitului trebuie să fie adevărata Evanghelie, Evanghelia neprihănirii, Evanghelia profețiilor și Evanghelia sanctuarului sau Evanghelia care va da producția finală, finită a unui popor în care Domnul Iisus Hristos, la revenirea sa, să se poată oglindi în el. Pentru această seară sfântă de sabat, vă invit, am ales, deși sunt foarte depășit de situație, de subiect, de evenimentele care se întâmplă în jur, pot să spun, cum a spus omul lui Dumnezeu Moise, când a avut viziunea despre Dumnezeu și despre ce s-a întâmplat acolo la Sinai, a spus în Evrei 11, este citatul: sunt îngrozit și tremur. Când văd complexitatea și mărimea textului, lărgimea soliei Îngerului al treilea, mă văd atât de neputincios și atât de slab, dar din cauza aceasta, în mintea și în inima mea, simt Duhul lui Dumnezeu care mă împinge să vorbesc din acest subiect, chiar dacă eu trebuie să fac pași alături de el în creștere. Pentru că suntem foarte slabi și foarte mici pentru înțelegerea acestui subiect vast, și anume solia Îngerului al treilea. Citesc esența din solia Îngerului al treilea, Apocalips, capitolul 14, textul 12. Aici este răbdarea sfinților care păzesc poruncile lui Dumnezeu și credința lui Isus. Mă miram din ce cauză acest text, în prima parte a lui, vorbește despre răbdarea sfinților. Iar evenimentele finale, evenimentele care se întâmplă și la ora actuală pe Terra, ne demonstrează foarte clar că nu va mai fi suficientă răbdarea, nu va mai fi suficientă îndelungă răbdare, ci răbdarea sfinților. Și Biblia spune că aici sunt sfinții ăștia care au răbdare. Aici sunt cei care păzesc poruncile lui Dumnezeu și au credința lui Isus. A avea credința lui Isus înseamnă a avea Evanghelia cea veșnică, cea adevărată, cea curată. Și vreau să mă fac clar înțeles de la început că adevărata Evanghelie trebuie obligatoriu să aibă credința lui Isus. Și mare majoritate dintre noi cred că această credință a lui Isus este să vestim poruncile lui Dumnezeu. Și dacă ai poruncile lui Dumnezeu și mai ales proclam sabatul, ai credința lui Isus. Foarte, foarte fals. Credința lui Isus constă și
în ceea ce a crezut el, constă mai ales în ceea ce a crezut el despre Tatăl, despre biruința asupra păcatului, despre natura păcatului, despre Evanghelia finală. Credința lui Iisus trebuie să poarte Evanghelia cea veșnică, cea adevărată, unica Evanghelie. Pentru că la ora actuală se bat cele două Evanghelii și nu este vorba de cei din afară. Este vorba de poporul lui Dumnezeu din vremea sfârșitului, care în mijlocul adunării are cele două Evanghelii. Evanghelia adevărată și Evanghelia falsă. Puțin în această sfântă seară de început de sabat am să încerc să ating și să arăt câteva lucruri foarte importante, cu un aer grav și mare seriozitate trebuie să spun poporului Dumnezeu că numai adevărata Evanghelie va încheia marea luptă. Numai adevărata Evanghelie va produce poporul sfinților care păzesc poruncile lui Dumnezeu și au credința lui Isus. Numai adevărata Evanghelie va produce acea sfințire care va conduce la curățirea și la biruința asupra păcatului. Aceasta este Evanghelia care are de-a face special cu curățirea sanctuarului. Mare atenție la aceste lucruri pe care aș vrea să le spun în momentele următoare. Cele mai mari amăgiri din istoria de 6.000 de ani a omenirii, cele mai mari amăgiri, Satana a tras cele mai puternice înșelăciuni la momentul schimbării lucrării Mântuitorului, când s-a trecut de la o fază la alta, și anume, în anul 31, după ce Mântuitorul este crucificat și se înalță la cer, poporul lui Dumnezeu, despre poporul lui Dumnezeu, Ioan, evanghelistul Ioan, care scrie ultima sa carte din Biblie, cea mai apropiată de noi, spune, a venit la ai săi și ai săi nu l-au primit. Și dacă îi întreb pe ai săi la ora actuală, știți ce spune? Vedeți-vă de treabă. Iosua a fost un înșelător, un rabinuț șmecher, un învățător șmecher. Așa spune ei despre Domnul Iisus Hristos. Vedeți-vă de treabă. A venit la ai săi și ai săi nu l-a primit. Ce a făcut Satana? Cu sute de ani înainte și-a pregătit calea pentru ca Mântuitorul să fie dat deoparte și să nu fie recunoscut de ai săi care îl așteptau de veacuri. Cele mai mari amăgiri s-a produs la anul 31, când Mântuitorul părăsește lucrarea din curte. Curtea, jertfele și tot ce s-a întâmplat pe ele era la vedere. Deci lucrarea de pe pământ. Mântuitorul termină faza curții și trece în Sfânta. În Sfânta, împreună cu el, câți trec? O mână de oameni. Câțiva ucenici care au dus adevărata Evanghelie mai departe. Majoritatea poporului lui Dumnezeu, întregul popor al lui Dumnezeu, putem să spunem, cu excepția câtorva,
rămân în curte, nu fac pasul în sfânta împreună cu Mântuitorul. A fost una din cele mai mari înșelătorii ale lui Satana. La prima venire, cea mai mare înșelătorie. Și a doua, în momentul când Mântuitorul avea de gând să vină pe planeta Pământ, să vină, să-și ia pe ai săi, la final de istorie, când secerișul Pământului trebuia să fie copt, Satana dă din nou un tun puternic, o înșelătorie groaznică. Poporul lui Dumnezeu, de data aceasta, pășește cu el prin credință în Sfânta Sfintelor, dar se întoarce înapoi datorită faptului că pe această cărare îngustă, spinoasă, e greu de mers împotriva curentului întregii lumi. Pentru că toată lumea a rămas la Evanghelia din Sfânta, neprihănire prin credință, îndreptățire prin credință. Aici venise timpul Evangheliei neprihănirii, curățirii, biruința finală asupra păcatului, cum spunea profeția din Daniel, capitolul 8, stabilirea neprihănirii veșnice, restaurarea sanctuarului care a fost pângărit. Aici, Satana îi înșală amarnic pe cei care trebuiau să fie ultima generație de pe pământ care să încheie lucrarea și îi cheamă înapoi din Sfânta Sfintelor în Sfânta. Nici până la ora actuală, conducerea noastră nu vrea să recunoască că partea cea mai importantă din viziunea celor două tronuri sau a sfârșitului celor 2300 de seri și dimineți a fost ciuntită, operată, scoasă din acel context, pentru că lor, Bisericii Adventiste de ziua șaptea, nici la ora actuală, ca și poporul lui evreu, nu-i vine a crede că ei i-au întors spatele Mântuitorului și l-au părăsit. Și-au operat acolo acel lucru de importanță vitală ca să deturneze întregul sens al întregii viziuni. Și Satana, la ora actuală, jubilează datorită faptului că, din cauza unei evanghelii false, care se predică în mijlocul nostru, poporul Domnului, care ar trebui să-L recunoască pe adevăratul Dumnezeu, îl zugrăvește și îl îmbracă pe slăvitul nostru Tată Ceresc cu hainele murdare al lui Satana și caracterul cel urât, negru, crud, îi este pus din dreptul lui Satana în dreptul lui Dumnezeu, datorită unei evanghelii false, greșite. Dumnezeu este îmbrăcat în straile lui Satana. La 1888 Dumnezeu a vrut să termine lucrarea datorită faptului că poporul Domnului din ziua de astăzi să nu mai ajungă în aceste timpuri de groază. Dumnezeu n-a vrut să fim urmăriți prin sateliți, prin internet și prin toate lucrurile tehnologiei la ora actuală, iată, tehnologia 5G. Tehnologia 5G care îi va controla pe oamenii care vor fi vaccinați cu acele chipuri. Prin acea tehnologie, oamenii satanei vor vrea să-l facă pe om să nu mai gândească și să nu aibă conștiința proprie și să meargă singur și să gândească singur. Prin acea tehnologie îi va dirija pe oameni și îi va conduce într-așa un mod numai cum vor vrea ei. Să nu aibă nicio împotrivire, să nu aibă niciun protest, să nu aibă nimic, să-i conducă la distrugere finală.
Din cauza aceasta știu că suntem în evenimentele ultime, finale, pentru că Dumnezeu, înainte de lucrul acela, trebuie să aibă un popor care în deplină cunoștință de cauză, cu o minte limpede, va alege să-L iubească pe Dumnezeu, va alege să-L iubească pe Fiul Său și să vină la nuntă și să se încheie lucrarea. Un popor cu minte limpede, cu un popor care din iubire va face lucrul acesta. Iată, am aflat că mâine în conferința mea, în conferința Moldova, se va vorbi la ora 16 la adunarea din Bacău de o mână de oameni de elită despre 1888. Sunt ferm convins că vor spune minciuni sau poate mă înșel. Să dea Dumnezeu să mă înșel. Dar acest popor va fi iertat și va fi aprobat de Dumnezeu în momentul în care va recunoaște că la 1888 au închis ușa Mântuitorului și îl țin afară de 130 de ani. La 1888 se trecea din nou la o altă fază. La 31 s-a trecut din faza curții, curtea, cu tot ce făcea preotul era foarte vizibil în ochii tuturor, s-a trecut din curte în sfânta. La 1888, prin credință, poporul lui Dumnezeu trebuia să urmeze pe Mântuitorul din sfânta în Sfânta Sfintelor, la o altă fază. La faza curățirii, la faza neprihănirii, când un popor al lui Dumnezeu trebuia să fie făcut neprihănit în viață și să primească ploaia târzie și să dea marea strigare și să încheie lucrarea. Un popor care în viață trebuia să fie o minune în fața lumii. Permiteți-mi să vă spun că noi citim din Biblie și ne minunăm cum Dumnezeu a intervenit. Ilie, du-te și ia mâncare de acolo, du-te, te voi hrăni acolo, du-te că voi face pentru tine acolo. Vreau să asigur pe poporul lui Dumnezeu care va fi învâltoarea evenimentelor finale. Aceleași lucruri le va face Dumnezeu cu cei care vor înțelege să pătrundă cu El, dincolo de perdea, în Sfânta Sfintelor, unde trebuie să-și ancoreze credința ca o ancoră dincolo de perdea. Prin făgăduințele lui Dumnezeu. Cei care se vor baza pe Evanghelia făgăduințelor lui Dumnezeu vor fi biruitorii fiarei, ai icoanei ei și ai numelui ei. Adevărata credință pe care trebuie să o aibă copiii lui Dumnezeu din vremea sfârșitului reiese din cele câteva texte pe care vreau să le citesc din Sfânta Scriptură. Am citit în primul rând Apocalips 14 cu versetul 12. Aici este răbdarea sfinților. În vremea sfârșitului sfinții va trebui să aibă răbdare ca să nu-L dezonoreze pe Mântuitorul. Aceștia vor păzi într-adevăr, nu vor spune, spunem de 130 de ani că păzim poruncile. Dar suntem mincinoși, an de an facem aceleași făgăduințe lui Dumnezeu că ne schimbăm, noi spunem că vom face neprihănire, că vom ajunge la sfințire, la curățire de păcate. An de an luăm făgăduințe de la adunare și venim și spunem lui Dumnezeu și când constatăm, trec câteva luni și din nou tot mincinoși suntem. Suntem tot niște oameni care îl dezonorăm pe Dumnezeu în mijlocul lumii acesteia. Dumnezeu așteaptă un popor care să-și vadă ticăloșia, care să-și vadă nimicnicia, ca să se vadă că sunt niște nimicuri și abia din nimicuri, Dumnezeu din nimic poate să facă ceva. Mântuitorul a venit din Maria printr-un proces supranatural.
Dumnezeu a făcut lucrul acesta. Ioan Botezătorul a venit din bunica am lapsus acum, referitor la mama lui Ioan Botezătorul. Ioan Botezătorul vine printr-o minune. Mama lui nu putea să nască, soția lui Zaharia. Soția lui Avram, Sara, nu putea să nască. Dumnezeu intervine și face minuni. Când un popor se va vedea că nu este bun de nimic și că l-a dezonorat pe Dumnezeu, atunci Dumnezeu va avea materialul cu care să lucreze. Primul citat pe care vreau să-l citez după Apocalips 14:12 este Matei, capitolul 24, în Evanghelia Sfârșitului aici. În Apocalipsa din Matei, capitolul 24, citesc cuvintele Domnului Iisus Hristos. Matei 24 cu textul 14 spune așa: Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor, atunci va veni sfârșitul. Oamenii se uită la toate evenimentele și sunt oameni care pretind că predică solia Îngerului al treilea. Nici eu nu mă dau mare că știu mare lucru, dar sunt oameni care pretind că predică 3 solii îngerești și ei se uită la evenimente. Papa a mers la cutare, papa a făcut cutare, papa dă decretul duminical, papa se uită la evenimente. Și Mântuitorul spune, drept răspuns, băgați de seamă să nu vă înșele cineva. Vor veni mulți în numele meu, vor fi războaie, vor fi molime, vor fi cutremure, vor fi ciumi, vor fi tot felul de epidemii, tot. Dar sfârșitul tot nu va fi atunci. Dar când va fi sfârșitul, Doamne? Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul. De ce depinde sfârșitul? Sfârșitul depinde de ceva. De înțelegerea și predicarea adevăratei Evangheliei. Sfârșitul depinde de o generație de oameni care va înțelege adevărata Evanghelie. Și vreau să o spun răspicat. Adevărata Evanghelie se bazează pe făgăduințele lui Dumnezeu. Citesc pentru că mi-a venit în minte textul, l-am spus puțin din memorie, dar vreau să-l spun în întregime din Evrei, capitolul 6 cu textul 18. Pentru că prin 2 lucruri care nu se pot schimba și în care este cu neputință ca Dumnezeu să mintă, să găsim o puternică îmbărbătare, noi a căror scăpare a fost să apucăm nădejdea care ne era pusă înainte. Nădejdea, speranța. În făgăduințele lui Dumnezeu e singura noastră scăpare. Să apucăm nădejdea care ne era pusă înainte, pe care o avem ca o ancoră a sufletului, o nădejde care tare și neclintită, care pătrunde dincolo de perdeaua din lăuntru templului, unde Iisus a intrat pentru noi ca înainte mergător. A mers înainte, dacă Iisus a mers înainte. Zice Apocalips 14, de la 1 la 5, la 6. Ei îl urmează pe miel oriunde merge el, da? Ci 144.000, dacă Iisus Hristos s-a dus dincolo de perdea în Sfânta Sfintelor, cei 144.000 vor avea credința lui Iisus trecând dincolo de perdea. Lucrul acesta are de a face cu operarea minții și păcatul va fi șters și din subconștientul ființei umane. Evanghelia aceasta
a împărăției va fi predicată în toată lumea. Atunci va veni sfârșitul. Din punctul acesta de vedere, uitându-mă la ce se întâmplă pe arena mondială, la oamenii care au Evanghelia în fiecare zi și care văd că se uită la tot ce face Papa și la fiecare mișcare a Papei, sunt uneori cuprins de întristare și de scepticism și de lipsă de credință, pentru că exact oamenii de la care mă aștept să transmită lumii solia Îngerului al treilea, ei se uită la evenimentele finale. Singurul eveniment final care contează este adevărata Evangheliei. Evanghelia neprihănirii lui Hristos. Evanghelia făgăduințelor. Evanghelia dată în Eden, la prima făgăduință, când Dumnezeu a dat-o părinților noștri, Adam și Eva. Sămânța femeii va zdrobi capul șarpelui. Hristos. Al doilea citat pe care vreau să-l citez este în Luca 18, cu 7 și 8. Luca, capitolul 18, cu 7 și 8. Marea majoritate dintre dumneavoastră care folosiți Evanghelia, știți că este vorba despre pilda judecătorului nedrept și în finalul acestei pilde se încheie cu textul 7 și 8. Și Dumnezeu nu va face dreptate aleșilor lui care strigă zi și noapte către el, măcar că zăbovește față de ei? Vă spun că le va face dreptate în curând. Dar când va veni Fiul omului, va găsi el credință pe pământ? Biserica Romano-Catolică, mama curvelor și spurcăciunilor pământului, cu Papa, care este dirijat direct de Satana, măsoară la ora actuală peste 1,3 miliarde de credincioși. Apoi sunt o mulțime de credințe care spun că sunt și au credința lui Isus. Dar Mântuitorul ne pune o întrebare. Dar când va veni Fiul omului, va găsi el credință pe pământ? Permiteți-mi să vă spun cu mâna pe inimă. Credința lui Isus o vor avea foarte puțini. Pentru că puțini sunt cei care aleg să urmeze pe el oriunde merge el. Și mai citesc un citat. A doua epistolă a Apostolului Pavel către Corinteni, în capitolul 11, textul 4. În adevăr, dacă vine cineva să vă propovăduiască un alt Isus, dacă vine cu un alt Isus, eu automat trebuie să-l am pe adevăratul Isus, ca să știu să fac diferența dintre ei amândoi. Dacă vine cineva să vă propovăduiască un alt Isus, testul final pe care îl va da poporul lui Dumnezeu va fi dacă cunoaște adevărata Evanghelie și o distingă de cea falsă, dacă îl vor avea pe adevăratul Isus. Aici va fi testul final. Adevărata credință. Credința lui Isus. Dacă vine cineva la voi să vă propovăduiască un alt Isus pe care noi nu l-am propovăduit, sau dacă este vorba să primiți un alt duh din păcate, din nefericire, iată-mă din nou pus în postura de a repeta. După 1930, poporul Domnului, din vremea sfârșitului, primește un alt duh la care se închină și a schimbat imnurile creștine ale noastre au fost schimbate de atâtea ori datorită faptului ca să introducă în mijlocul lor cântări trinitariene și să se închine încă unui Dumnezeu, al treilea Dumnezeu. Al treilea, dacă ne uităm în Patriarhi și Profeți și peste tot în cărțile, în scrierile lui Ellen White, ne spune că Lucifer era cel mai onorat după Tatăl și Fiul.
Al treilea, deci, e un alt duh pe care nu l-ați primit sau o altă evanghelie. Este vorba de o altă evanghelie, o evanghelie contrafăcută, evanghelie prin fapte. Uitați-vă dumneavoastră, pentru că toți, de pretutindeni, dacă îi întreb, evanghelia este prin har, prin credință, sau este prin har, prin credință și prin fapte, sau împreună, prin credință și prin fapte. Adevărata Evanghelie va recunoaște, cei care au adevărata Evanghelie vor recunoaște că omul a încercat să facă neprihănire și a spus lui Dumnezeu să nu le mai vorbească și s-au bazat pe vechiul legământ. Că ei, împreună cu Dumnezeu, ei nu vor spune niciodată că ei vor spune că Dumnezeu îi conduce să facă tot. Dar adevărata Evanghelie va spune ce spune Apostolul Pavel. Căci prin har ați fost mântuiți, prin credință. Și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu, ca să nu se laude nimeni. Prin har ați fost mântuiți, prin credință. Sau Apostolul, auziți ce spune? Din cauza aceasta, Evanghelia din Galateni trebuie reluată și restudiată. Aici este adevărata Evanghelie. Totuși, fiindcă știm, oare știm? Totuși, fiindcă știm că omul nu este socotit neprihănit prin faptele legii, ci numai prin credință. Numai prin credință. Nu vreau să fac zadarnic harul lui Dumnezeu, căci dacă neprihănirea se capătă prin lege, degeaba a murit Hristos. Doar prin credință. Adevărata Evanghelie și adevărații slujitori ai lui Dumnezeu, adevărații copii ai lui Dumnezeu vor înțelege lucrul acesta. Că Evanghelia noului legământ nu are nici o condiție, ci doar un singur lucru. Veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da odihnă sufletelor voastre. Adevărata Evanghelie se bazează pe făgăduințele lui Dumnezeu. E noul legământ. Cealaltă Evanghelie e vechiul legământ, unde omul și-a asumat responsabilitatea că prin munca lui poate să ajungă la neprihănire. Alta Evanghelie pe care o rostește Apostolul Pavel aici nu este altceva decât ca omul să vină și el cu murdăriile lui și să contribuie, așa cum a încercat Avram să-l ajute pe Dumnezeu și a creat o catastrofă planetară. A încercat Avram să-l ajute pe Dumnezeu și a făcut praf Evanghelia. Noi, cei din ultima generație, va trebui să înțelegem clar această Evanghelie, pentru ca Dumnezeu să ne poată folosi. Vă rog frumos să deschideți împreună cu mine în Galateni, capitolul 1. Galateni 1:6. Mă mir că treceți așa de repede de la Cel ce v-a chemat prin harul lui Hristos la o altă Evanghelie. Nu doar că este o altă Evanghelie, dar sunt unii oameni care vă tulbură și voiesc să răstoarne Evanghelia lui Hristos. Dar chiar dacă noi înșine sau un înger din cer ar veni să vă propovăduiască o Evanghelie deosebită de aceea pe care v-am propovăduit-o noi, să fie anatemă. Care a fost Evanghelia propovăduită de ei? Aduceți-vi la minte pe Apostolul Petru la conciliu de la Ierusalim, capitolul 15 din Faptele Apostolilor. Când au terminat ei de vorbit, s-a ridicat Petru și a spus: fraților, de o bună bucată de vreme Dumnezeu a făcut o alegere. De ce a făcut Dumnezeu o alegere? A făcut o alegere pentru că sunt oameni care nu pot suporta
adevărata Evanghelie. Și Dumnezeu i-a ales pe aceia care pot să o suporte. Și zice, Dumnezeu a făcut o alegere ca prin gura mea neamurile să audă Evanghelia. Și acum, vă rog frumos, nu mai ispitiți pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. De ce vreți să puneți pe grumazul ucenicilor o Evanghelie, un jug pe care nici noi, nici părinții noștri nu l-am putut purta, ci credem că noi, ca și ei, suntem mântuiți prin harul Domnului nostru Iisus Hristos. Iată care a fost Evanghelia propovăduită de ei. Și am citit din Galateni, capitolul 2, cu 16. Totuși, fiindcă știm că omul nu este socotit neprihănit prin faptele legii, ci numai prin credință. Aceasta este Evanghelia care au propovăduit-o ei. Toți, la unison. Da, frate, da, Iacov, studiați-l dumneavoastră pe Iacov în contextul tuturor celorlalți și să vedem la ce concluzie ajungeți. Cum am mai spus, o mai spun și acum, dacă vă propovăduiește cineva o Evanghelie deosebită de aceea pe care ați primit-o, să fie anatema. Caut eu oare în clipa aceasta să capăt bunăvoința oamenilor sau bunăvoința lui Dumnezeu? Sau caut să plac oamenilor? Dacă aș mai căuta să plac oamenilor, n-aș mai fi robul lui Hristos. Și totuși, când a mers la Ierusalim și când Iacov, președintele Conferinței Generale, îl pune să-și calce toată Evanghelia în picioare și să o facă praf, tot ce a predicat, Apostolul Pavel a vrut să placă neamurilor. Ați auzit lucrul acesta în mare greșeală a lui Pavel din câteva predici anterioare. Cu toate că aici face declarația următoare. Fraților, vă mărturisesc că Evanghelia propovăduită de mine nu este de o bârșie omenească. N-are origine omenește. N-are nimic omenesc în ea. Pentru că n-am primit-o, nici n-am învățat-o de la vreun om, ci prin descoperirea lui Iisus Hristos. Da, Pavele? Da, frate? Și atunci ce ai căutat la Ierusalim ca să te consulți cu Iacov? Știți de ce? Pentru că și la ora actuală vorbeam cu un prieten scump. Evreii priveau cuvintele fariseilor, a rabinilor, a preoților, ca pe cuvintele lui Dumnezeu. Îi credeau Dumnezeu. Ce spuneau ei, aceea era cuvântul lui Dumnezeu. Și din cauza aceasta, modelarea gândirii evreului de mic a rămas cu sechele în capul lui Pavel. Și s-a dus întâi să vadă oare îs pe aceeași linie cu ăștia sau care e problema. Din cauza asta Pavel a greșit enorm, imens. Ce ai căutat acolo, Pavele? Dacă n-ai primit Evanghelia de la oameni sau nu e nimic de o bârșie omenească în ea, ce ai căutat acolo? Știți de ce? Pentru că și la ora actuală, în mare majoritate a omenirii, va rata mântuirea din cauza că s-au uitat la oameni, mai ales la oamenii mari, care le-au prezentat o Evanghelie falsă, diferită de Evanghelia lui Iisus Hristos. Dar când Dumnezeu, care m-a pus deoparte din pântecele mamei mele și m-a chemat prin harul său, a găsit cu cale să descopere în mine pe Fiul Său. Aceasta urmărește să facă și din noi, Hristos în voi, nădejdea slavei. Să descopere în mine pe Fiul Său ca să-L vestesc între neamuri. Îndată n-am întrebat pe niciun om. N-a întrebat pe niciun om atunci. După 3 ani de zile s-a urcat la Ierusalim și a stat de vorbă cu oameni. Vreau să merg înainte și să citesc a 2 Corinteni, capitolul 3. Aici unde este marea noastră durere a creștinilor. Dar ei au rămas greoi la minte, căci până în ziua de astăzi, frate Pavel, probabil că ești țărână cenușă în totalitate.
Dacă ai știe tu câtă dreptate ai avut, că au trecut 2000 de ani de atunci și până astăzi, tot greoi la minte suntem. Dar ei au rămas greoi la minte. Căci până în ziua de astăzi, la citirea Vechiului Testament, această mahramă rămâne neridicată, fiindcă mahrama este dată la o parte în Hristos. Este vorba de adevăratul Hristos, care arată adevărata Evanghelie. Da, până astăzi când se citește Moise, rămâne o mahramă peste inimile lor. Dar ori de câte ori încercuiți cuvântul, vreo unul, nu în masă, nu biserici întregi, nu adunări întregi, nu popoare întregi. Din cauza aceasta vor fi o mână de oameni, 144.000 de oameni, final, care îl vor înțelege pe Iisus și credința lui Iisus în totalitate și vor merge peste tot pe unde merge El și nu vor retracta. Și nu se vor teme de vaccin și nu se vor teme de decretul duminical și nu se vor teme de nimic din cauza că iubirea e mai tare ca moartea. Iubirea e mai tare ca moartea. Dar ori de câte ori vreo unul se întoarce la Domnul, mahrama este luată. Căci Domnul este Duhul. Căci Domnul este Duhul. Și unde este Duhul Domnului, acolo este slobozenia. Noi toți privim cu fața descoperită ca într-o oglindă slava Domnului și suntem schimbați în același chip al Lui din slavă în slavă prin Duhul Domnului. Iată ce trebuie să facă adevărata Evanghelie. Trebuie să ne facă să înțelegem Vechiul Testament. Să-L înțelegem pe Dumnezeu și adevăratul Său caracter. Să înțelegem adevărata lucrare a Mântuitorului. De ce a venit Mântuitorul? În Ioan 17 spune, am venit să fac cunoscut numele Tău. Am vrut să Te fac cunoscut oamenilor. Mi-am isprăvit alergarea. Mi-am isprăvit lucrarea. Ți-am făcut cunoscut caracterul. Arată-ne pe Tatăl, a spus Filip. De atâta vreme sunt cu voi, Filipe, și nu m-ai cunoscut. Nu știi că eu sunt în Tatăl și Tatăl este în mine. Uită-te la mine. Așa e Tatăl. Așa e Tatăl, cum m-ai văzut pe mine. Oricine vrea să-L vadă pe Dumnezeu trebuie să se uite la cruce. Vreau să citesc din două cărți mari, două citate. Primul citat se găsește în Hristos, Lumina Lumii, pagina 273, ediția pe care o am. Vă rog frumos, pentru că e un briliant, un margaritar de mare preț, ediția mea este din 2009, Viață și Sănătate, pagina 273. Capitolul Predica de pe munte, fără comentarii. Adevărata Evanghelie este aici. Și vă rog frumos să vă întrebați din ce cauză până la 1888 și Ellen White și toți pionierii noștri la 1888 au rămas uimiți de ceea ce a spus Waggoner și Jones. Erau în vechiul legământ, predicau legea și mântuirea prin fapte. Și când la 1888 cei doi oameni vin umpluți de Duhul lui Dumnezeu să propovăduiască noul legământ și neprihănirea doar prin credință în Iisus Hristos, toți ceilalți, împreună cu fratele Joe Butler, spune, rămâneți la vechile hotare, rămâneți la vechile pietre de hotar, adică rămâneți cu vechiul legământ, cu heirup, cu mântuirea prin fapte. Iar Ellen White, care și ea a predicat aceleași lucruri până atunci și a scris despre ele mult până la 1888, începe să spună, când l-a auzit pe Waggoner, când l-a auzit pe Jones, a spus, fraților, aici este o mare lumină. Și zice, fiecare fibră a ființei mele a rezonat și a spus, amin, din toată inima. Și după 1888, când ea este exilată, în exilul ei din Australia, în cei 10 ani de exil,
după 1890, scrie cele mai tari cărți despre neprihănirea lui Iisus Hristos, și anume Patriarhi și Profeți, Hristos Lumina Lumii și Parabolele Domnului Hristos. Uitați-vă cât de îmbibate sunt de neprihănirea lui Iisus Hristos aceste cărți. Și Legea și Legămintele. Legea și Legămintele, Ellen White, ea s-a apucat de scris cartea Patriarhi și Profeți și îi trimite fiului său capitolul Legea și Legămintele să-l pună în Patriarhi și Profeți. Și fiul său îi scrie o scrisoare înapoi. Vorbeam despre lucrul acesta împreună cu prietenul meu, Laurențiu Voina. M-am cutremurat din cap până în picioare, m-a luat fiore. Și fiul său îi scrie o scrisoare înapoi. Și zice, mamă, ești sigură că vrei să pun capitolul acesta, Legea și Legămintele, în cartea Patriarhi și Profeți? Pentru că era cu totul și cu totul altceva decât crezuse adventismul până atunci. Adventismul prezentase legea și vechiul legământ până poporul era flămând de uscăciune. Și acum a venit adevărata Evanghelie și toți au respins-o. Ascultăm un pic, să prindem un pic din parfumul noii Evanghelii descoperite la 1888. Inima mândră se luptă să câștige mântuirea, dar atât vrednicia cât și titlul nostru pentru cer se găsesc în neprihănirea lui Hristos. Domnul nu poate face nimic pentru refacerea omului până când, convins de propria slăbiciune și scăpat de încrederea în sine, nu se predă conducerii lui Dumnezeu. Atunci el poate să primească darul pe care Dumnezeu așteaptă să-l reverse. Dumnezeu revarsă toate lucrurile noului legământ. Și al doilea citat se găsește în Patriarhi și Profeți, pagina 483, 438, vă rog să mă iertați, capitolul Călătoria în jurul Edomului. În timp ce păcătosul nu se poate mântui pe sine, are totuși ceva de făcut pentru obținerea mântuirii. Iată ce are de făcut. Pe cel ce vine la mine, zice Domnul Hristos, nu-l voi izgoni afară. Ioan 6,37. Dar noi trebuie să venim la El. Și dacă ne căim de păcatele noastre, trebuie să credem că El ne primește și ne iartă. Credința este un dar de la Dumnezeu, dar puterea de a o folosi este a noastră. Credința este mâna cu care sufletul apucă mila și îndurarea date în dar de Dumnezeu. Nimic altceva decât neprihănirea Domnului Hristos nu ne poate da dreptul la binecuvântările legământului Harului. Un singur legământ, legământul Harului sau legământul cel veșnic. Vă rog să studiați din nou, vă rog, cartea fratelui Wagoner, legământul cel veșnic. Sunt mulți aceia care de mult timp, doresc și încearcă să obțină aceste binecuvântări, dar nu le primesc. Pentru că nutresc gândul că pot face ceva pentru a fi vrednici de ele. Ei nu își îndepărtează privirea de la euul lor, ca să creadă că Domnul Hristos este mântuitor atot suficient. Nu și eu și Mântuitorul. Mântuitorul este atot suficient. Nu trebuie să credem că propriile noastre merite ne vor mântui. Numai Domnul Hristos este nădejdea mântuirii noastre. În nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fim mântuiți. Fapte 4:12. Dacă ne încredem pe deplin în Dumnezeu, dacă ne încredem în meritele Domnului Iisus Hristos ca mântuitor care iartă păcatele,
vom primi tot ajutorul pe care îl căutăm. Nimeni să nu privească la sine ca și cum ar avea putere să se mântuiască singur. Domnul Hristos a murit pentru noi, pentru că noi eram lipsiți de puterea de a face aceasta. În El sunt nădejdea, îndreptățirea și neprihănirea noastră. Când ne vedem păcătoșenia, să nu ne descurajăm și să nu ne temem ca și când n-am avea mântuitor sau ca și cum El nu ar avea față de noi gânduri de îndurare. Chiar acum El ne invită să venim la El în neputința noastră. El ne invită la El chiar acum. Dumnezeu să ne binecuvinteze și Dumnezeu să facă să înțelegem taina lui Dumnezeu Tatăl între neamuri, și anume Hristos în voi, nădejdea slavei. Adevărata Evanghelie va fabrica, va produce acest produs finit pe mireasa mielului, care se va pregăti și va veni la nuntă, care se va pregăti și va veni în odaia din Sfânta Sfintelor, dincolo de perdea. Și se va demonstra întregului univers pentru totdeauna că Lucifer a mințit în ceruri când a spus că Dumnezeu este rău, opresiv, când a spus că Dumnezeu a dat o lege care nu poate fi ținută și că Dumnezeu este un tiran care vrea să fie slujit de frică. Dumnezeu va avea un popor care va fi o lumină pe pământ. Și m-am uitat și am văzut un înger care s-a coborât din cer și pământul s-a luminat de slava Lui. Această slavă despre caracterul lui Dumnezeu, această lumină, spune Ellen White, în capitolul în întâmpinarea mirelui din parabolele Domnului Hristos, este ultima descoperire de har care va fi dată poporului Dumnezeu. Caracterul lui Dumnezeu va fi pus în contrast cu caracterul lui Satana. Mânia lui Dumnezeu va fi pusă în contrast cu mânia lui Satana. Dumnezeu va fi glorificat. Și ultimul paragraf din tragedia veacurilor, ultimul rând va spune că Dumnezeu este iubire. Datorită acestei iubiri, mireasa se va pregăti de nuntă și va începe veșnicia. Aici este răbdarea sfinților, care păzesc poruncile lui Dumnezeu și credința lui Isus. Amin.